Femei la pachet, contra cost, bineînțeles, 150. Only 10,000. Good lady, very nice lady. Când spuneam că am văzut de toate și că nu are ce să mă mai surprindă, am luat-o puțin prin spatele blocurilor pentru că a fost ceva de nedescris, pentru că oamenii pe care îi vedeți în jurul meu nu câștigă mai mult de 100 de euro pe lună. Dacă acela avea 3 saci, acesta are 4, 5 saci. Polițiștii pe aici au arme de 2 metri. Mai autentic de atât nu cred că se poate. Pleacă în august în România, mi-a arătat contractul de muncă. Eforie Nord. Pe aici nici că o să vezi turiști. Salutare prieteni și bine v-am regăsit, bine ați revenit într-o nouă aventură, bine ați venit în Sri Lanka, dragi prieteni, mă aflu pentru prima dată în această țară, în capitală, în Colombo. Sunt chiar pe malul mării, pe malul oceanului de fapt. Suntem înconjurați de Oceanul Indian, avem câteva tunuri îndreptate spre apă, spre ocean. În vlogul de astăzi o să luăm la pas capitala, o să vizităm cât se poate de mult din acest oraș, după care mergem prin țară, vedem ce surprize ne rezervă această țară, dar înainte de toate am să vă rog să vă abonați la acest canal de YouTube pentru că este gratis, iar pe mine mă ajută foarte, foarte mult să creez conținut în continuare. Nu uitați să apăsați butonul like și să vă lăsați, ca de obicei, părerile în comentarii. Colombo este și cel mai mare oraș din Sri Lanka, situat pe coasta vestică a insulei. Are o populație de aproximativ 750.000 de locuitori. Un oraș vibrant cu un amestec de tradiție și modernitate care reflectă istoria și cultura diversă a țării. Centrul economic și cultural al țării, totodată și un important port maritim. Chiar în spatele meu avem portul. Orașul cosmopolit cu clădiri moderne, centre comerciale și zone de afaceri, dar păstrează și multe dintre tradițiile sale culturale. Printre cele mai importante atracții de aici se numără templul Gangaramaya, piața Peta și parcul Vihara Mahadevi. Sper că am pronunțat bine. De asemenea, orașul oferă un amestec interesant de artizanat local și shopping modern, cu piețe tradiționale, dar și mall-uri de lux. Chiar dacă oamenii nu sunt atât de bogați, o să vedeți pe parcursul vlogului, să știți că avem foarte multe mall-uri de lux, mașini scumpe, dar o luăm la pas, o luăm cu începutul, este foarte cald, cred că sunt peste 36 de grade în acest moment. Pe lângă toate astea, Sri Lanka este una din țările care trimit foarte mulți muncitori la noi în țară. Poate aflăm de ce, poate aflăm de ce aleg oamenii de aici să vină în România la muncă. Așa că rămâneți până la final, o să fie un vlog interesant. Nici eu nu știu la ce să mă aștept. Orașul la prima vedere nu este atât de ofertant. Tot ce văd în jurul meu este sărăcie. Aceste autobuze sunt desprinse parcă dintr-o altă realitate, dar sunt ceva normal în această parte a lumii. Așa arată autobuzele. Toate sunt deschise. Deci intrăm și noi. Oamenii dorm. Sunt în pauză, dorm, așa că nu vreau să-i deranjez. Oamenii, vreau să vă spun că sunt extraordinari. Toți vorbesc cu tine, te văd turist, te văd străin. Marea majoritate încearcă să-ți vândă ceva, mai ales domnii cu tuctucurile. Sunt înnebuniți când te văd, sar pe tine, îți oferă fel de lucruri, te duc în stânga, în dreapta, îți arată ei tot, știu ei tot, contra cost, bineînțeles. Sumele pe care le cer sunt astronomice, adică ei se așteaptă să facă într-o zi de pe urma unui turist cât ar face în mod normal într-o lună prin muncă cinstită. Tarave cu mâncare peste tot, prăjeală, văd creveți, un fel de gogoși. Acestea sunt celebrele autobuze. Nu doar creveți, avem și pește, raci. Vă spuneam, ne aflăm într-un oraș portuar care are o istorie strâns legată de comerțul internațional și influențele europene, cum ar fi perioada colonială britanică și olandeză. Hello! Vă spuneam, eu sunt peste tot și te... Not today, my friend. Maybe tomorrow. Thank you. Toți vor să-ți ofere tururi, dar eu vreau să explorez orașul de unul singur, la pas. Văd că avem și o plajă, o faleză, unde te poți plimba și admira priveliștea, poți admira oceanul, zgrienorii, acești zgrienori. Aici avem un centru comercial, o promenadă
iar în față avem portul. Nu știu la ce să mă aștept, sper să avem parte de surprize plăcute în această țară. Vom petrece 2 săptămâni aici. Seamănă cu Filipine până acum, din țările pe care le-am vizitat. Știu că oamenii de aici în mare parte se trag din India, dar noi nu am fost în India până acum, așa că nu am cum să fac o comparație. M-a oprit mai devreme un domn cu tuk-tukul care, spre deosebire de restul, mi-a oferit și femei la pachet, contra cost, bineînțeles, 30 de euro, undeva pe acolo, cred că spunea, 10.000 de rupii. Sri Lankan lady, Thai lady, very nice girl. Very good lady. And how much? Sri Lankan money 10,000. 10,000? Sex okay. Massage okay. Only 10,000. Good lady, very nice lady. And do you have photo of the lady? Only photo okay. My 2 kilometer my tuk-tuk okay going to place. Yeah, it's a release. Lady. Listen, coming checking. Okay. No money pay. Come check. Okay, I will call you because now I don't have time. Where are you going? To meet a friend. Început promițător. Se pare că semafoarele nu merg, așa că va trebui să ne aventurăm. Nu te lasă nimeni. Până la urmă ne-a lăsat un domn, mulțumesc. Mergem mai departe. Mai pe scurt, orașul se caracterizează printr-un amestec de culturi și religii, iar diversitatea religioasă se reflectă în numeroasele temple budiste, biserici creștine și moschei. Un oraș ce oferă o varietate de opțiuni pentru turiști și locuitori, de la locuri de relaxare pe plajă până la experiențe culinare autentice. Este într-o continuă dezvoltare și păstrează legături strânse cu tradițiile și învățăturile sale religioase, fiind totodată un hub modern din Asia de Sud. Sincer să fiu, nu știu pe unde am ajuns, am luat-o stânga-dreapta și am ajuns într-o astfel de zonă. Cel puțin este ceva mai răcoare, pentru că avem copaci, avem și multe gunoaie. Trenul care trece fața mea, priviți câte gunoaie sunt acolo. Vreau să fiu foarte atent pe unde calc. Caz contrar, ajung în apă. Asta pentru că vreau să văd viața locală și nu obiectivele turistice. Așa că am ajuns prin astfel de zone. Restaurante. Frumos, interesant. Mie îmi place. Trece trenul din nou. Cred că avem un fel de piață aici. Explorăm imediat. Voiam să vă spun că nu-mi plac gunoaiele. Priviți și voi. Afară este foarte cald. Am luat o sticlă de 1 litru de apă, aproape am terminat-o în câteva minute. M-am uitat puțin pe hartă și ar trebui să avem o piață plutitoare sau un fel de piață plutitoare în această zonă, așa că aruncăm o privire. Iar între timp o să vin cu câteva informații, cu câteva lucruri interesante. Oamenii sunt de nota 10 până acum, fără să exagerez. Clădirii, una mai interesantă ca alta, avem și o turistă rătăcită prin această zonă. Până la piață cred că am dat peste autogară. Vedeți și aici. Mie îmi plac foarte mult aceste autobuze. Repet, din punct de vedere turistic, adică să fii turist, să vii, să le admiri, pentru că îmi imaginez care sunt condițiile într-un astfel de autobuz. Oricum, sunt aproape sigur că o să luăm și noi un autobuz, pentru că în afară de tren, nu știu cu ce altceva ne-am putea deplasa, așa că s-ar putea să nu avem încotro. Cred că aceasta este autogara. Oamenii adună plasticul, reciclează. Da, mizeria este la un alt nivel aici, ceva de nedescris. Nu de mult, Sri Lanka a trecut printr-un război civil, un conflict de 26 de ani. No. Thank you. Not long. I know, but I don't have time. How many time you have? I want to anything 1.5 hour. All of this see.
No. Very cheap price. Okay. I know, but no. Thank you. 1 hour anything. Thank you, thank you. Cam așa arată piața plutitoare. Mergem și aruncăm o privire. În timp ce încerc să vă spun câteva lucruri, pentru că oamenii te întrerup din 5 în 5 secunde. Vă spuneam că au trecut printr-un conflict ce a durat 26 de ani între guvernul majoritar sinhalez și gruparea separatistă Tamil Elam, cred că așa se pronunță, Tigrii Eliberării. Conflictul a fost extrem de sângeros, cu bombardamente, atacuri teroriste și epurări etnice de ambele părți, ceva greu de descris în cuvinte. În ultima fază a războiului, în perioada 2008-2009, armata a lansat o ofensivă brutală asupra separatiștilor, în urma căreia zeci de mii de civili tamali au fost uciși. Multe organizații internaționale au acuzat guvernul de crime de război, inclusiv execuții sumare și atacuri asupra spitalelor. De asemenea, separatiștii au fost responsabili pentru recrutarea de copii soldați și atentate sinucigașe. După cum vă spuneam, s-au întâmplat lucruri greu de descris în această parte a lumii. Deși guvernul a câștigat războiul în 2009, acesta refuză să recunoască abuzurile, iar după cum vă puteți imagina, discuțiile despre crimele de război sunt un subiect sensibil și pe aici trebuie să fii atent, pentru că acest ponton este șubred. Nu știu cât de plutitoare este această piață. Este mai mult o mini-insulă sau un loc înconjurat de acest râu, cu restaurante. Hello sir. Hello. Coffee. No, thank you. Magazine. Only one rice, noodles, juice, No, lime no. beer. Thank you, sir. Oamenii nu au clienți. Hi sir. Hello. No. Fresh fruit juice. O terasă, oamenii se relaxează. O umiditate foarte, foarte mare în această zonă. Țara a fost condusă de guverne autoritare dominate de familia Rajapaksa, acuzată de corupție, nepotism și abuzuri. Liderii au folosit armata și poliția pentru a suprima opoziția, protestele și jurnaliștii critici. Piața locală, oamenii strâng sau așează, nu, abia acum așează. Banane, ardei. Mai autentic de atât nu cred că se poate. Așa arată bananele. Nu de mult, în 2022, o criză economică gravă a dus la revolte masive, oamenii cerând demisia președintelui. Iar după proteste violente, acesta a fugit din țară. Deși puterea s-a schimbat, represiunea continuă, iar libertatea presei și drepturile omului sunt încă limitate în această țară, din păcate. Criza economică din 2022 a fost cel mai grav colaps financiar din istoria țării. Au ajuns efectiv la faliment, rămânând fără rezerve valutare, ceea ce a dus la o lipsă acută de combustibil, alimente și medicamente. Oamenii stăteau la cozi interminabile pentru carburant, electricitatea era întreruptă ore întregi zilnic, iar inflația a crescut la niveluri extreme, făcând viața aproape imposibilă pentru milioane de oameni. A fost ceva de nedescris. Totul a fost rezultatul unei combinații de ani de corupție, împrumuturi nesustenabile și decizii economice greșite. Sri Lanka s-a îndatorat masiv pentru proiecte de infrastructură neprofitabile, multe finanțate de China, iar când a venit momentul plăților surpriză, țara nu a mai avut bani, nu au mai fost resurse, pentru că, după cum vă spuneam, investițiile nu au fost făcute cu cap. Foarte multe greșeli ale conducerii, cel puțin așa spune presa locală, presa internațională. O decizie foarte controversată sau una dintre cele mai controversate a fost interzicerea bruscă a îngrășământelor chimice, forțând fermierii să treacă la agricultură organică peste noapte. Rezultatul a fost
catastrofal, recolte dezastruoase, o scădere dramatică a producției agricole și o explozie a prețurilor alimentare. Femeile croșetează pe marginea drumului, fiecare face câte ceva pentru un bănuț în plus, puse pentru telefoane pe jos. Este desprins parcă din filme. Lucrurile pe care le văd acum par desprinse din filme. Când spuneam că am văzut de toate și că nu are ce să mă mai surprindă, surpriză, miros de animale moarte peste tot. Iețe. În spate acolo ard gunoaiele. Cred că în aproape tot blogul o să vedeți aceste autobuze. Vă spun sincer, eu încerc să mă ferez de ele, să nu le mai filmez, dar pur și simplu nu ai cum, pentru că sunt peste tot. Haos. Acesta este cuvântul care descrie cel mai bine atmosfera. Lozuri. Fel de chinezerii. Aici avem o toaletă publică. Vă spun sincer, vreau să filmez și altceva, dar nu găsesc. Peste tot peisajul este asemănător. Am luat-o puțin prin spatele blocurilor pentru că în față totul este super aglomerat. Pur și simplu nu ai cum să te deplasezi. Pe aici este ceva mai liber. Nu văd turiști prin aceste zone. Cu siguranță eu merg prin zonele greșite. Peta Market se numește acest loc. Această piață este cel mai haotic și vibrant loc de shopping din Colombo. Aici nu există reguli, străzile sunt aglomerate, vânzătorii strigă în gura mare ofertele peste tot, iar tuctucurile și cărucioarele încărcate cu marfă abia reușesc să se strecoare pe aceste străduțe. Poți găsi orice, de la condimente exotice, bijuterii din aur și țesături colorate până la electronice, suveniruri și fructe tropicale proaspete. Din câte îmi dau seama, fiecare stradă este specializată, între ghilimele, pe un anumit tip de marfă, așa că dacă vrei mirodenii, trebuie să cauți strada cu mirodenii. În piață nu există prețuri fixe, totul se negociază, așa că dacă ceri un preț mai mic, sigur vei plăti prea mult. Localnicii sunt obișnuiți să negocieze, chiar se așteaptă la asta, adică vor să negociezi, nu-ți fie frică să oferi cât mai puțin, pentru că ai fi surprins de rezultat. Pe aici lucrurile se schimbă, arată diferit și am scăpat de autobuze în sfârșit. Vorbeam de turiști și de criza economică din 2022. În paralel cu cele întâmplate în acea perioadă, Sri Lanka depindea enorm de turism, iar acest sector a fost lovit din plin. Mai întâi, atacurile teroriste din 2019 au speriat turiștii, apoi pandemia a blocat veniturile din această industrie. Fără dolarii veniți din turism, fără exporturi suficiente și fără investiții externe, moneda națională s-a prăbușit. După cum vă spuneam și ceva mai devreme, țara a intrat în incapacitate de plată. În 2022, oamenii, cetățenii acestei țări au explodat la propriu și la figurat. Milioane de oameni au ieșit în stradă într-o revoltă fără precedent. Protestatarii au luat cu asalt Palatul Prezidențial, iar sub presiunea uriașă a străzii, președintele a fugit. Chiar dacă puterea s-a schimbat, problemele nu au dispărut pentru că nu au cum să dispară peste noapte. E nevoie de timp, un proces lung, anevoios. Astăzi, deși economia începe să-și revină lent, prețurile sunt încă ridicate, iar nivelul de trai este scăzut semnificativ. Mulți srilankezi aleg să plece din țară în căutarea unui viitor mai bun. Oamenii nu au locuri de muncă, salariile sunt mici,
pleacă inclusiv în România, unde locurile de muncă în anumite industrii îi fac să câștige mai mult și să ducă un trai decent. Oamenii trimit bani în țară, trăiesc în România minimul necesar, adică cheltuie foarte, foarte puțin pentru a strânge bani, pentru a trimite în țară. Fix cum s-a întâmplat și în cazul românilor plecați în străinătate, pentru că dacă vrei un trai mai bun, trebuie să pleci într-o țară care îți oferă un trai mai bun. Altfel nu se poate, nu cred că se poate. Dacă acela avea 3 saci, acesta are 4, 5 saci. Fără doar ce poate, acesta este locul unde vezi exact cum muncesc oamenii simpli, cât de greu muncesc oamenii simpli. Saci de cartofi, saci de ceapă, cărați cu spatele. Avem și un călugăr budist care își cumpără condimente. Oameni în vârstă care își rup spatele într-un cuvânt pentru salarii de nimic. Pentru că oamenii pe care îi vedeți în jurul meu nu câștigă mai mult de 100 de euro pe lună. Chiar dacă în mod oficial salariile ar fi undeva între 300-400 de euro pe lună, dar realitatea, după cum bine știți, este cu totul și cu totul alta. Pepene, 1 kg, 25 rupi. Nu este scump. Să fiu sincer, îmi era puțin dor de acest haos pe care doar în această parte a lumii îl găsești. Am întâlnit foarte multe persoane în aceste zile care îmi spuneau că au rude sau cunoștințe în România la muncă. Cei cu tuctucurile te opresc, te întreabă de unde ești, la unde România, îți spun, cunosc pe X, pe Y care lucrează acolo. Ospătarul care mi-a servit aseară la restaurant pleacă în august în România, mi-a arătat contractul de muncă, se duce în Năvodari sau în Eforie, nu mai rețin. Are un contract pe 2 ani de zile. How you say thank you? Mulțumesc. I'll put on my vlog. O să ajungă în România. Where? In Constanța, you said? Which city? Eforie. Eforie Nord. Arată foarte bine. Peschi, Pește, creveți, calamari. Foarte bine. Arată foarte, foarte bine. Doradă, calamar, creveți, chipsuri de cartofi, câteva legume și un orez foarte bun. Mâncarea este genială, nu exagerez. Îmi place foarte mult modul în care gătesc oamenii. Nota 10. Dacă ar fi să fac o comparație la rece, oamenii de aici văd România cum vedeam noi Italia acum 10-15 ani. Uitându-mă în jur, înțeleg de ce. Iarăși se confirmă faptul că oamenii mai săraci sunt mai deschiși, mai săritori, mai comunicativi, vorbesc cu tine, încearcă să te ajute, îți dau indicații, informații despre locuri pe care ar trebui să le vizitezi, chiar dacă tu nu le ceri. Același lucru s-a întâmplat acum ceva timp și în Filipine, pentru că au trecut 2 ani de zile, cred, de la ultima excursie în Filipine. Un loc care pentru turiștii ce nu suportă aglomerația Zarva poate fi obositor, poate fi copleșitor. Mie îmi place, pentru că mie îmi plac astfel de zone, dar nu e pentru toată lumea. Adică trebuie să reziști când vezi oamenii care scuipă din 5 în 5 minute pe stradă, scuipă, ca să folosesc un termen cât de cât ok. De poluare nu are rost să mai discutăm, pentru că dacă vrei aer curat, nu e aici. Hotelul nostru este bun din toate punctele de vedere. Este ceva mai scump, 50-60 de euro pe noapte. Cred că are 3 sau 4 stele, nu știu exact, dar are o piscină care face toți banii, un infinity pool cu vedere către ocean. O să vă las imaginile. Dar găsiți și cazări mult mai ieftine, la 30, la 25 de euro pe noapte.
Nu știu dacă găsiți aceleași condiții, adică pentru binele tău cred că ar trebui să dai cu 10, 15, 20 de euro în plus pe noapte la cazare pentru a avea curățenie, pentru a dormi într-un loc curat, decent, pentru că ziua, în momentul în care explorezi, dai peste asta. Am încercat să ne cumpărăm câteva lucruri de la supermarket, mai mult de curiozitate pentru a încerca. Prețuri mari, foarte mari și calitate îndoielnică, o calitate sub orice critică, nu are rost să ne mai ferim. Un alt aspect controversat în Sri Lanka este prohibiția parțială a alcoolului pentru femei. Deși nu există o interdicție totală, legile privind consumul de alcool sunt discriminatorii și reflectă o mentalitate conservatoare. Până în 2018, femeilor le era interzis prin lege să cumpere alcool sau să lucreze în locuri unde se servește alcool. În momentul în care guvernul a încercat să ridice această restricție, opoziția a fost atât de puternică încât președintele a revenit asupra deciziei, menținând interdicția. Oamenii din conducere au vrut să schimbe acest lucru, dar populația, majoritatea, nu a fost de acord. Interesant, trist pe de o parte, interesant pe de altă parte. În ziua de astăzi, femeile pot cumpăra alcool în mod legal, dar în multe locuri această regulă este ignorată, iar barurile și restaurantele pot refuza să servească alcool femeilor, mai ales dacă sunt singure. Ce părere aveți despre asta? Vă rog să-mi scrieți în comentarii. Chiar vreau să aud, să văd părerile voastre. De asemenea, există o puternică stigmatizare socială. Consumul de alcool de către femei este privit ca un comportament inacceptabil, motiv pentru care multe femei evită să consume alcool în public pentru a nu fi judecate. Am dat peste un alt templu. Este închis, cred că la această oră. Aici avem flori. O să luăm și noi un tuk-tuk, dar nu acum, pentru că vreau să mai merg pe jos. Îmi place să merg, îmi place să merg kilometri. Pe lângă asta vezi lucrurile diverse în momentul în care o iei la pas. Dar, după cum am mai spus, nu este pentru toată lumea. Dacă ești turist, nu faci ca mine, e normal, te duci să vezi locurile turistice. Eu vreau să văd cum trăiesc oamenii, cum trăiesc localnicii, atât cât se poate. Îmi dau seama că nu am cum să văd totul, dar îmi fac o idee foarte bună. Până acum, Colombo pare un oraș foarte sigur, adică nimeni nu se uită dubios la tine, nimeni nu are treabă cu tine. Casele acestea arată deplorabil. Vreau să mă gândesc la igrasia pe care o au în interior. Și aici nici că o să vezi turiști, nici urmă. Hello. Localnici, foarte mulți copii. Hello. Se uită toți puțin mai ciudat la mine. Era o stradă închisă, se înfunda, așa că a trebuit să mă întorc. Polițiștii pe aici au arme de 2 metri. Vedeți pe unde locuiesc oamenii. Sărăcia este la un alt nivel aici. Fără doar și poate. Adică este mai vizibilă ca în orice altă țară pe care am văzut-o în ultimii 2 ani. Nu exagerez, de la Filipine încoace. Nuci de cocos, doar că sunt calde, mie nu-mi plac, le prefer reci. Nimeni, absolut nimeni nu îmi spune că nu am voie să filmez sau de ce filmez pe aici. Am intrat aproape în casele oamenilor, m-am dus pe acea stradă unde
se blocase, intram în casa omului și nu mi-a zis să nu filmez, mi-a zis doar că mă blochez, de acolo nu am unde să mai merg, trebuie să mă întorc. Nu sunt trotuare, nu există nimic, pare că nu sunt nici măcar reguli de circulație. Cu toate astea, oamenii se înțeleg, nu se ceartă, da, sunt claxoane multe în trafic, oamenii te salută. Mulți se uită lung la tine când văd că filmezi, dar în momentul în care îi saluți, li se schimbă fața, sunt cu zâmbetul pe buze și fericiți, încearcă să discute cu tine. Marea majoritate, să știți că înțeleg engleza. Am luat până la urmă un tuk-tuk pentru că plec din această zonă, vreau să mă duc la undeva la 5 km. Trebuie să găsesc un monument al independenței. Prea multă aglomerație pentru un vlog. Inclusiv pentru tuk-tuk folosesc Uber pentru că obțin prețul cel mai bun. Așa, chiar dacă negociezi cu ei, nu o să obții un preț atât de bun. Nu o să obții un preț corect, mai bine zis. Vezi și aici se muncește. Thank you. Bye bye. Cam așa arată banii. 150. 100 sunt undeva la 30 de cenți. Monumentul Independenței. Am ajuns într-o zonă ce nu are nici cea mai mică legătură cu ce ați văzut mai devreme. Aici este curățenie, oamenii sunt diferiți, locul este total diferit. Facem o mică pauză de la zarvă pentru că zic că este suficient pentru un vlog. O să mai vedeți astfel de locuri pentru că v-am spus, avem 2 săptămâni la dispoziție și avem de explorat, o să vedem locuri interesante, o să vedem și zona de munte, de țară, zona verde a țării. Aici și aerul este diferit, un loc unde poți să te relaxezi cu adevărat. Această piață este unul dintre cele mai importante locuri istorice, simbolice din Colombo. A fost construită pentru a comemora obținerea independenței față de stăpânirea britanică, eveniment ce a avut loc pe 4 februarie 1948. Aici avem Father of the Nation, tatăl sau părintele națiunii, Don Stefan Senanaic. A fost primul prim-ministru din această țară, statuie impunătoare, tatăl națiunii. Astăzi aici avem un loc popular printre turiști, dar și pentru cei ce vor să facă sport, să facă jogging, să alerge, să facă mișcare. Avem și mulți câini vagabonzi. Un alt subiect sensibil în Sri Lanka este legat de elefanți și turismul abuziv. Cred că acesta va fi ultimul lucru despre care o să discutăm în acest vlog, după care mai lăsăm subiecte și pentru următoarele. Când vine vorba de elefanți, lucrurile se complică. Elefanții sunt un simbol național și o parte importantă a culturii locale, fiind prezenți în festivaluri religioase, temple și chiar folosiți în industria turistică. Însă, dincolo de imaginea exotică prezentată de pliantele turistice, realitatea este mult mai cruntă. Mulți dintre elefanții folosiți pentru plimbări sau spectacole sunt ținuți în condiții mizere, legați cu lanțuri grele și supuși la dresaj brutal. Pentru a-i face obedienți sunt bătuți și chinuiți încă din copilărie, un proces numit pajan. S-ar traduce un fel de distrugere a spiritului pentru a-i face supuși oamenilor. De asemenea, există o problemă gravă cu braconajul și traficul ilegal de pui de elefant. Deși capturarea lor din sălbăticie este interzisă, sunt rețele întregi care vânează pui de elefanți pentru oamenii bogați, pentru temple, pentru că dacă ai așa ceva, dacă deții așa ceva, statutul se schimbă, ești văzut, ești un om important. Pe de altă parte și conflictul dintre oameni și elefanți a devenit tot mai acut. Pe măsură ce pădurile sunt defrișate pentru agricultură și construcții, habitatul elefanților se reduce, iar aceștia ajung tot mai des în sate în căutare de hrană. Vi se pare cunoscut? Fix același lucru se întâmplă și în România, cu urșii de această dată. Cu toate aceste lucruri, în prezent, Sri Lanka are una dintre cele mai mari populații de elefanți din Asia, dar fără măsuri serioase de protecție, acest animal iconic riscă să fie afectat de abuzuri și distrugerea habitatului. Da, este un subiect sensibil, complicat. Sunt de părere că trebuie să existe un echilibru în toate. Acum, fiecare vede lucrurile cum vrea,
cum reușește sau din punctul lui de vedere. Aici avem un liceu sau universitate, cred că este liceu, un loc foarte curat, îngrijit. Mă aflu în partea mai scumpă a orașului, am venit aproape de hotel, de aici cred că fac în jur de 10 minute pe jos. Este zona unde am văzut că sunt foarte multe ambasade. Mâine o să plecăm într-un alt oraș, la 100 de kilometri. O să văd exact cu ce, încă nu știu. Sunt mai multe variante, autobuz, dar le-ați văzut ceva mai devreme. Nu ar fi o problemă, pentru că ar fi o experiență interesantă, dar avem bagaje, nu știu exact cum faci cu bagajele. Dacă e să mergi cu un astfel de autobuz pentru 10 minute, pentru jumătate de oră, nu e o problemă, dar să mergi 2 ore, nu știu ce să zic. Vedem, colul este separat, cum vă spuneam, separat, trebuie să intri de la 8 la 10. Mai supermarketul, alcoolul este într-un colț, apa 80, o apă mică, în jur de 20 de cenți, 300, o cola de 1 litru, 1 euro, 1,50 euro, 8 lei, un Sprite la 2 litri. Aici avem un alt colț separat pentru farmacie, iaurturi, 2 euro, 40 de cenți, un iaurt mic, carne, picior de porc, 265 100 de grame. Să vă pun prețul pe ecran. 320 100 de grame de carne tocată de porc, 125 ciocanelele. Aici avem piept de pui, 155 100 de grame. Creveți, 237 100 de grame, sunt micuți. Ton, 220 100 de grame. Nici acesta nu arată bine. Chipsuri, 750 100 de grame. Avem și aici afară prețurile, ofertă la pește, 99, 139, tonul 14, bananele 100 de grame, ananasul 44, ceapa 19, varza 48, cartofi la 41, 100 de grame. Da, cam atât pentru astăzi, pentru că e suficient, o să mai vină vloguri de aici, nu are rost să fac vloguri foarte lungi, așa că vă mulțumesc foarte mult pentru că ați rămas până la final. Nu uitați să vă abonați. Încă nu mi-a trecut răceala. Nu uitați să vă abonați la acest canal de YouTube dacă nu ați făcut-o până acum, pentru că este gratis, iar pe mine mă ajută foarte, foarte mult să creez conținut în continuare. Așa că ne vedem în comentarii cu mesajele voastre, nu uitați de like și ne vedem în următorul. Până atunci vă spun numai bine!